Salutare și bine te-am regăsit! Astăzi continuăm seria cu mașini de care probabil n-ai auzit niciodată. Și trebuie să vorbim astăzi despre Chery Tiggo 8 CSH Super Hybrid. Dar înainte să trecem la test, vreau să îți adresez 3 întrebări rapide. Nu de la ce vine Chery, Chery cu un singur R. Și nu vine de la cireașă, ci că vine de la cheery. La asta s-ar fi gândit fondatorii, adică vesel și bucuros. Probabil exact așa cum o să fie toată industria auto-europeană și fanii ei după ce aud întrebarea numărul 1, de fapt. Întrebarea care îmi stă mie în vârful creierului și nu înțeleg este cum fac totuși chinezii un SUV hibrid, adică are și baterie care se încarcă la priză, cu 7 locuri și motor pe benzină și toate dotările pe care o să le vezi imediat la 39.000 de euro, când cel mai ieftin concurent european, cam cu aceeași configurație, e pe la vreo 52.000 de euro. Diferența este de 13.000 de euro pentru o mașină disponibilă în România. Întrebarea numărul 2 acum. De ce oare Chery, marca de care probabil 90% dintre voi n-ați auzit încă până acum, a primit deja 5 stele euro în cap? Și nu e eroare de sistem, nu au fost hackeriți. E, apropo, prima dată când o mașină din China primește 5 stele la cele mai brutale teste de siguranță care se fac la noi în Europa. Și abia acum suntem pregătiți oare noi pentru întrebarea numărul 3? Pentru că asta deja devine un fel de geopolitică din asta necurată, să pornească comentariile inteligente mai jos. Așadar, de ce oare BYD, altă companie chineză, plătește 35% taxe vamale pentru mașini pur electrice, adică fără fum pe țeavă, dar Chery cu asta intră fără penalizări? De unde obsesia asta în Uniunea Europeană pentru hibride și plug-in? Oare cine mai produce așa ceva pe aici? Dar mai bine rămâneți cu mine că încerc să răspund la toate aceste întrebări și alea care contează cu adevărat când o să o și conducem. Pentru că mașina este la mine în test de vreo săptămână, ne pregătim să o returnăm și până atunci vreau să răspund la cea mai importantă întrebare dintre toate. Ce primim pentru banii pe care îi cere Chery? Așadar, înainte de a trece la test, mai am un pic de context pentru tine. Până când ajung, dacă o să ajung vreodată la fabrică, mi-ar plăcea, trebuie să vă zic 2 vorbe despre Chery Automobile. E o companie care există de vreo 28 de ani, dar a început cu 0 schițe tehnice, 0 lanț de furnizori și 0 permisiuni oficiale de a produce mașini. La început le vindeau pe acolo, pe la ei, prin statul de unde au început. Unul dintre ingineri era plecat de pe la Volkswagen, fabrica din China. Înțelegeți voi care e ideea. Prima lor mașină, apropo, semăna izbitor cu un Matiz. Atât de bine semăna cu Matizul încât se potriveau și ușile. Foarte tare, nu? Acum, sărim la 2025. 28 de ani. Chery e numărul 1 la export în China de 22 de ani consecutiv. Au vândut peste 2 milioane și jumătate de mașini doar anul trecut. Au fabrici în Spania, au fabrică în Barcelona, au preluat fosta fabrică Nissan. Mai au un parteneriat cu Huawei pentru sistemele de infotainment, mai au și o marcă la care lucrează împreună, am niște detalii un pic mai încolo, și au și vreo 29.000 de patente active. Chinezii mai nou sunt foarte activi pe zona asta de patente, am mai văzut și la alții. Acum, iată, Chery nu mai e doar un jucător mic, devine o forță globală în industria auto care mai deține mărcile, țineți-vă bine, dacă le țineți minte primiți un premiu. Exceed sau Xlantix în anumite piețe, Jetour, Omoda, Jaeco, sună cunoscut, le-am mai văzut și pe aici, iCar, Luxeed. Și vă spuneam că mai au o colaborare cu Huawei, care se numește Chery sau ceva de genul ăsta, ar mai fi brandul Lepas, Rely și Suest. Și mai dețin jumătate din Jaguar Land Rover. Cred că de acum ți-am cam dat atenția. Nu știu dacă sunt ei de vină pentru Jaguar la urât, dar mai bine, hai să vorbim despre mașina asta. Hai să vedem totuși care e treaba cu acest vârf de lance Tiggo 8 CSH. CSH înseamnă Chery Super Hybrid. Și este deja generația a 5-a de tehnologie hibridă de la Chery. Și specificațiile, atenție, sunt un pic nebune pentru segmentul ăsta de preț. Pentru că sub capot avem un motor de 1,5 litri benzină turbo cu eficiență termică de 44,5%, e nivel de Toyota și Hyundai care fac chestia asta de multe zeci de ani. Inginerie de vârf. Acum,
Chiar dacă e doar 40 sau 35, tot este excepțional de bine, dar 44,5% eficiență pe motor termic este excepțional. Motorul electric, care sare de 95% eficiență, evident, are 150 de kW și vreo 310 Nm. Puterea combinată dintre cele două e undeva pe la vreo 280 de cai, aproximativ 525 de cuplu, și chestia asta o să se simtă mai ales când o să conducem, pentru că toată puterea e pe față. Are și baterie de 18,3 kWh pe litiu fier fosfat. Nu e chimie obișnuită pe care o vedem pe mașinile clasice, dar acum electrice. Este puțin mai stabilă termic, are un risc mai mic de incendiu și are o durată de viață mai lungă. Ține peste 3000 de cicluri de reîncărcare, pentru că pe mașinile plug-in hibride o să tot reîncarci bateria aia mică. Autonomia electrică declarată e la vreo 90 de km, în realitate un pic mai mică, vă zic eu imediat. Spre 60 iarna, trebuie să fiu sincer, vara maxim 75. Cu toate astea v-am zis că mașina se încarcă la priză nu doar din asta de 220, ci și la curent rapid. Și poți să o încarci în doar 20 de minute de la 30 la 80%. Și asta e rar pe hibridele care se încarcă la priză. Majoritatea concurenților au doar încărcare lentă, vă spuneam, la 220. Iar acum vine partea care m-a făcut să mă opresc din citit pentru documentare la acest material și să verific de 3 ori. Mare atenție! Prețul 39.490 de euro pentru versiunea Luxury, că sunt doar două. Și mai am 43.290 de euro pentru versiunea Unique. Este asta de aici, care e echiparea maximă din tot ce am văzut la ei. Și acum să o pun un pic în perspectivă pentru voi. Kia Sorento plug-in hybrid cu 7 locuri, 52.000 de euro și chiar mai mult în funcție de dotări. Mai avem acel MG HS plug-in, vreo 40.000 de euro, dar are numai 5 locuri. Mai avem Tucsonul plug-in hybrid electric, l-am condus recent, excelent, 48.000 de euro, dar 5 locuri. Și ar mai fi acel BYD Tang. E disponibil doar ca mașină complet electrică momentan, din ce am cercetat eu. Așadar, nu există niciun alt SUV în momentul ăsta, după cercetarea mea, pe hibrid, care se încarcă la priză cu 7 locuri sub 45.000 de euro în Europa în momentul ăsta. Da, știu că este o nișă într-o nișă, dar oamenii se pare că asta vor. Pentru mașinile mari ar vrea să fie hibride plug-in. Nu sunt cel mai mare fan însă pentru plug-in hybrid și o să vă explic când o să o conduc. Dar asta funcționează. Pentru că acest Tigo CSH e așadar cam singur în categoria asta și merge într-un mod neașteptat de bine. Și totuși, ce sacrifici? Ce pierzi? Unde e capcana? Pentru că trebuie să fie o capcană, nu? Noi așa ne-am obișnuit, că dacă e prea ieftin, dincolo de geopolitică, de subvenții și alte asemenea, care o să dispară de anul viitor, trebuie să deschidem portbagajul. Bun. Nu e chiar așa de mic ca în specificații, dar nu este cel mai mare. Eu am băgat niște cutii pe aici, dar asta este configurația cu 5 locuri. Deci am undeva la vreo 450 de litri, însă ia uite ce se întâmplă dacă vreau să ajung la 7 locuri. Nu e o operațiune simplă. Mulțumesc. Vezi, Vlad. Uite așa. Despre asta vorbesc. Cam atât spațiu de depozitare îți mai rămâne, da? Sub 130 de litri. Aici o să-ți încape, da, într-adevăr, 2 trolere mai mici, însă spațiul pentru cei de pe locurile 6 și 7 sunt totuși decente în continuare, câte vreme nu sunt foarte înalți. Trebuie să mă bag acolo, nu să vă arăt. Da. Uite așa. Ca să mă urc, trag de clapeta asta, se culisează scaunul ăsta. Mai are loc la picioare? Sincer, nu știu dacă recomand 7 locuri în mașina asta. Dacă poți, iau cu 5. Dacă îți trebuie neapărat 7, e la limită. Adică, uite, stau cu genunchiul cam așa. Uite așa.
pentru copii mici, cel mult. Însă, cei din spate au spațiu pentru cup holder aici, au și ei difuzoare, mașina are un nivel de echipare cu 10 boxe, centuri de siguranță evident și lampă de citit, care acum e aprinsă pentru că am deschis portbagajul. Ok. Sistemul high voltage și nu, alt spațiu nu mai e. Iar sub capot avem motorul termic. Acum înțelegeți de ce nu sunt așa mare fan plug-in hybrid. Bateriile sunt sub scaunele de acolo și e mare lucru că au reușit să pună și baterie și sistem de încărcare și motor termic și 7 locuri într-o singură mașină. Dar suntem siguri că chiar trebuiau să încerce. Asta e singurul meu dubiu. Cu toate cele 7 scaune ridicate, ai 117 litri. Practic, nu-ți mai încape mare lucru acolo în spate. E cel mai slab din clasă. Dar, dacă rabatezi rândul 3, ajungi la 479 de litri. Deja devine decent. Acum nu știu câți dintre noi au nevoie de 7 locuri, dar dacă vrei 7 locuri, asta este o limitare. Dar dacă pliezi ambele rânduri de scaune din spate, ajungi la 1700 de litri. Și este foarte bine pentru un SUV de dimensiunea asta. O altă chestie pe care o am pierdut-o pe drum este tracțiunea integrală. E doar tracțiune față. Dar dacă mergi des la munte, asta s-ar putea să înceapă să te încurce dacă vrei tu să te simți în siguranță maximă. E o mică limitare, nu o să o observi decât dacă îți spune cineva chestia asta. Pe asfalt nu vei simți. O altă chestie la care trebuie să fii atent, evident, este rețeaua de dealeri, care e încă în construcție. Chery a intrat oficial în România prin Auto Italia în 2025, au showroom destul de mare în București și mai colaborează cu un dealer în Brașov. Dar e o rețea tânără la început, trebuie să știi care sunt limitările. Pentru că trebuie să vorbim și despre disponibilitatea serviciului. Trebuie să verifici local înainte să cumperi dacă și unde ai service, că da, chiar dacă ai garanție, tot va trebui să duci mașina undeva să fie reparată. Și apoi mai vine problema cu valoarea de revânzare, care e necunoscută la noi în piață. E o marcă nouă pe piața românească și relativ europeană, deși se mai vinde pe aici pe acolo. Nu știm cum se va deprecia mașina asta peste 3-5 ani când va ajunge la revânzare. Ca aspect, arată ca un SUV mare și se simte ca atare. Din față, e o combinație, vă spuneam, de Hyundai cu Toyota și totuși are propria sa identitate. O grilă mare cu tot fel de diamante, dar este deschisă pentru că trebuie să ventileze motorul termic de sub capotă. Este logo-ul aici mare pe bot și aceste faruri cu LED care își fac bine treaba. Nimic spectaculos, din punctul de vedere destul de conservator și au mers un pic la sigur. Capota însă nu este foarte lungă, este destul de scurtă și este un pic înaltă. Deși protecția pentru pietoni este undeva pe la 78%, este totuși un SUV. Este înalt și apoi vine cu un parbriz destul de ridicat, care afectează un pic aerodinamica, dar acolo sus am plafon de sticlă pe nivelul ăsta de echipare, o să mai vedem un pic la interior. Din lateral, o mașină de vreo 4,8 metri, cu puntea din față foarte în față și cea din spate nu neapărat până în spate. Asta o face și destul de stabilă, însă ce m-a surprins pe mine foarte plăcut este unghiul de bracare. Roțile virează foarte mult, dar o mașină mare și o atenție la detalii care pe mine mă interesează este felul în care pragul este protejat de noroi, insist la asta de fiecare dată și aici este. Și mașina, deși este înaltă, podeaua coboară suficient de mult ca să ai confort la picioare atunci când mergi cu ea și asta iarăși este o veste bună. Mânerele astea sunt escamotabile, nu, mă atenționează că am cheia în mașină, nu sunt cel mai mare fan la chestia asta, dar dacă tragi de chestia asta, aici poți să ajungi la cheia fizică de siguranță. O vezi? Asta e. Bun. Mergem către spate. Geamurile din spate sunt și ele tratate termic și sunt fumurii și deschiderea este foarte generoasă. Deși avem, vă spuneam, un motor termic, fiind doar pe față, cu transmisie doar pe față, nu știu cum au reușit să facă o podea perfect plată. O să ajungem imediat și acolo și o să vă arăt. Venim către spate. Aici, spre exemplu, este bușonul pentru carburant. Trebuie să deschid din mașină, dar este un capac foarte mic. Pe aici se bagă benzină și cred că l-au făcut mic pentru că o să-l folosește rar. O să vă arăt la condus cât de puțină benzină am consumat. Venim către spate și ca orice șofer din București umblu și eu cu o folie. Că am fost la spălătorie. Dar Chery, da? Exact ce spuneam. Aici nu mi-a furat nimeni un R de aici și nu mi-a furat nimeni de aici un E. Ok? De acolo vorbeam. Însă îmi place spatele ăsta cu LED-uri, cu beculețe care fac tot felul de forme, dar din spate este un SUV tipic. Scrie mare Tigo 8 aici, dar și mai mare decât chestia aia scrie asta. Plug-in hybrid.
Hai să vă mai zic ceva care m-a uimit când am început să sap în documentare pentru acest clip. Trebuie să vorbim despre partea de siguranță, pentru că cei de la Chery au înțeles cu cine vorbesc, mai ales când vin în Europa. Oamenii vor mașini sigure. Iar mașina asta, în octombrie 2025, a primit 5 stele cu punctaje mari de peste 80% la toate categoriile de siguranță. Dar e o poveste interesantă aici, pentru că înainte cu vreo 2-3 luni, când au testat-o prima dată, a luat doar 4 stele. Avea un defect de fabricație la airbag-ul cortină care s-a desprins în timpul testului de impact lateral. Și o să zici că, da, mașină chinezească, probleme acolo. Ei bine, cei de la Chery au oprit producția, au corectat problema în fabrică pe toată linia și au trimis din nou mașini pentru reevaluare imediat când a fost posibil, adică în octombrie. Și așa au luat 5 stele. Și asta înseamnă să iei cu adevărat în serios ce vor oamenii. Pentru că eu v-am zis că are doar tracțiune față, pentru o femeie la volan, chestia asta nu o să conteze. Mașinile acestea nu sunt despre performanță, ci despre siguranță. Nu rupe asfaltul, dar vedem asta imediat. Însă stă surprinzător de bine și la siguranță și la confort. Mașinile astea mari nu trebuie să urce pe munte. Trebuie să ducă de obicei copii sau familii undeva la o oarecare distanță. Ce ziceam mai devreme? Locurile din spate sunt surprinzător de confortabile în configurația, vă spuneam, de 5 locuri. De fapt sunt 4 plus încă 1 aici, dar cel de pe locul din mijloc are un tunel de transmisie foarte mic. Și e un mic spațiu de depozitare. Aici nu am ecran sau alte chestii, dar în nivelul ăsta de echipare am scaune încălzite pentru cei din spate și asta este iarăși o chestie foarte bună. Scaunul de aici, apropo, poate fi controlat și de șofer și de cei din spate. Și între noi fie vorba, ăsta este cel mai șmecher scaun din toată mașina, o să vă arăt de ce mai încolo. Dar e loc bun și pentru cei de aici din spate care se pot bucura de scaunele astea care au un efect ăsta de, nu știu cum să-i spun, alcantara aproape. Ok. Scaunele astea sunt îmbrăcate și ele tapizate, buzunare. Aici am tot felul de suprafețe tactile care se simt plăcute la atingere, combinația asta de lemn cu metal, cu ceva care pare piele, tapiserie și plafonul acesta panoramic care nu trebuie să fie șoferul, doar șoferul poate să-i dea, da? După ce o pornesc, o să o arătăm când mergem. Dar confortul este exemplar în spate și mașina este setată în primul rând înainte de orice pentru confort, iar aici în spate chiar poți să stai foarte relaxat dacă nu înghesui pe nimeni. Dacă vrei să-i faci loc, poți să mai schimbi poziția. Și scaunul colisează. Nu? E o dotare bună? Este. Dar hai să o și conducem. După ce vă arăt însă interiorul, o să aveți o impresie puțin ciudată. Nu am vrut să știu însă prețul înainte de test și mă așteptam, după ce am condus-o, să costă undeva, vă spuneam, la peste 50.000 de euro. Eu am zis că ar să fie undeva la 55.000 de euro. Chiar m-am încăpățânat și nu m-am uitat la prețuri. După ce vezi toate dotările de la interior, 2 ecrane de 15,6 inch, iluminare ambientală cu zeci de culori, scaune încălzite, ventilate și masaj pentru locul din dreapta față. Foarte tare chestia asta, apropo, e dotare de pe nivelul de top, unic. Dar ai suprafețe tactile drăguțe peste tot. Arată premium cu un strop de luxury, da? Și nu sunt singurul care spune asta, dar mașina pare mai scumpă decât e și nu poți să dai seama de preț dacă te așezi în ea. Nu mă credeți pe cuvânt, urcați-vă într-una din asta și convingeți-vă singuri. Nu sunt eu ăla care trebuie să vândă mașinile astea, eu doar am condus-o. Dar, înainte să tragem o concluzie finală, hai să vedem dacă Chery Tiggo 8 CSH chiar merită atenția voastră. Descuiat portbagaj, încuiat și asta nu știu ce face. Aia e de restart. Habar n-am. Dar interfața de pe chestia asta nu arată rău deloc. E destul de interesantă, doar că am o problemă să găsesc, de exemplu, unde e consumul pe care l-am pe afișajul de aici. Pe ultimii 50 de km, 5,9 kWh, 4,7 litri la sută de benzină, dar asta nu știu ce înseamnă. Ale amândouă. Eu 6,5? Așa cred. Când amesteci benzină cu curent și iese 6,5? Așa cred. O să mai vedem. Însă, ce vreau să-ți arăt este că am plecat cu mașina cu rezervorul plin, arăta 1000 de kilometri și mai am 891 și am mers aproape o săptămână, dar am încărcat în fiecare seară.
Și nu mi-ajunge bateria pentru o zi întreagă dus întors iarna, deci autonomia e declarată de 90 și în realitate iarna de vreo 50-60, consumul e destul de mare. O să încerc să mai... Aha, uite. După reset, power, după reset, 17 km pe oră viteză medie ca așa, 112 km am mers, dar astea sunt consumurile. Da, nu știu cum să aflu mai mult, adică mai am aici chestia asta care zice New Energy și aici pot să văd încărcarea, pot să fac niște programări, pot să dau discharge din bateria asta la nevoie pe cablu, dar drive, moduri, sunt mai multe moduri. Eu am condus în eco normal și în modul hibrid și de fiecare dată că urc în mașină dezactivez chestia asta, că altfel bingăne. Bun, cam asta e. E keyless, evident. Ce-mi place aici, pe zona șoferului, că am o zonă de încărcare cu până la 50 de W, ventilată, pot să-mi pun telefonul și se încarcă. Am aici de sub două mufe, un USB-A și un USB-C. Și este locul perfect pentru o promovare pentru GB.ro, pe care avem cablul care merge perfect aici dacă vrei să-ți încarci telefonul cel mai rapid posibil pe USB-C cu cablul acesta, care este cel mai bun cablu din România. Dar nu e vorba doar de cablul meu, pentru că avem wireless și avem Bluetooth. Și funcționează pe mașina asta CarPlay-ul și Android Auto wireless. Și după ce vezi interfața asta și dezactivezi chestiile alea, o să dai pe Apple CarPlay și arată bine. Dar pentru climă trebuie să faci chestia asta, să tragi de jos în sus și trebuie să o dai mai puternic decât ar trebui, pentru că se încălzește un picuț mai greu. Precondiționarea cred că ajută la chestia asta. Dacă vrei totuși să setezi ceva, trebuie să apeși aici și ți se deschide toată interfața asta, setezi temperatura și toate lucrurile aici, dar aici am descoperit că pot să dau pe Rapid Heating, Rapid Cooling sau să scoți mirosurile. Pe nivelul ăsta de echipare avem încălzire în volan, încălzire în scaune și pe scaunul pasagerului este singurul pe care poți să activezi chestia asta, seat massage. Trebuie să spui centura, cred. Why? Seat massage, așa. Și apăs aici intensitatea, pe 3 niveluri. Sunt 3 niveluri. Seat massage, pot să dau și ventilație și pot să și încălzesc scaunul în același timp. Ăla este scaunul VIP-ului. Oamenii și-au înțeles foarte bine care-i treaba. Eu nu am decât încălzire și ventilație pe scaunul șoferului și încălzirea volanului. După ce ți-ai setat chestiile astea, poți să pleci la drum. Începem? Ca să plecăm la drum, o să deschid așa, dau un drive, nu face niciun sunet când face chestia asta și pleci de pe loc. Și pleci de obicei în modul electric sau în hibrid. Să ai grijă la cei care vin de pe contrasens, mai ales scuteriștii din zona asta. Și aici este prima chestie. La o mașină atât de mare, unghiul de bracare, deși transmisia e pe față, este excepțional de bun. Mașina se strecoară foarte bine și este super, super confortabilă și silențioasă. Și am să am grijă când mă strecor prin trafic, pentru că senzorii de parcare s-au activat. Am cameră, apropo, cu vedere 360, surprinzător de clare. Am cameră și în față, camere și în spate și de jur împrejur și se activează automat în funcție de scenariu. Acum, mai am o chestie că dacă semnalizez, spre exemplu, mi se pornește vederea asta 360. Ia, pot eu să o conving să-mi arate un alt unghi. Pot să văd lateralele, ok? Și acum, când semnalizez, tot aici se întoarce în 360. Deci, la semnalizare îmi arată mașina cumva din lateral. Asta este o chestie de setare, dar interfața este surprinzător de bună și cred că aici intervine colaborarea lor cu Huawei pentru partea de soft. Să ne mai jucăm un pic cu chestia asta. V-am spus că pe nivelul ăsta de echipare am și head-up display. Deci ecran, head-up display, senzor pentru monitorizarea șoferului, volan cu toate comenzile, încărcare wireless, butoane. Am inclusiv toate butoanele de control pentru geamuri, le-am aici. Și dacă te uiți la zona asta de aici, nu e așa că arată Mercedes? Mie mi se pare că chiar arată premium. Mai am o observație în legătură cu oglinda asta, care face un pic de zoom, este electrocromică și mărește.
Și acum am trecut pe drum pe cea mai nasoală bucată pe care pot să merg. Am niște denivelări destul de nasoale aici la noi pe strada asta din Băneasa. Și este mașina care a trecut cel mai confortabil peste toate denivelările de până acum. Pentru mine aici se poate opri testul, pentru că pentru mine ultimii 300 de metri sunt un benchmark pentru suspensii. Încă o dată, fără suspensii pneumatice, mașina asta preia denivelările foarte bine pentru că are suspensie McPherson Multilink și amortizoare cum îi spunem, cu o amortizare variabilă. Prima parte a amortizorului este mai moale, după care se întărește. Și minusul o să fie evident atunci când o să vrei să conduci un pic mai sport, pentru că, deși zice sport aici pe butonul ăsta de mod, că dacă învârt aici și dau așa, apare sport, tot ce schimbă este sensibilitatea pedalii de accelerație, care este electronică, ca și frâna. Și, uite, vezi, am și volanul la care, uite cât de mult mici din volan și uite cât de puțin se schimbă în condus. Mașina atenuează absolut tot. Atenuează pedale, atenuează volan, atenuează zgomot, atenuează denivelări, absolut tot. Ai senzația mașina asta că ești, încă o dată, aproape complet decuplat de la drum. Dacă vrei o conduită sportivă, încă o dată nu știu dacă mașina asta este cea potrivită, dar pentru ce am făcut eu în ultima săptămână pentru navetă, asta se califică la cea mai confortabilă mașină pe care am condus-o în 2025. Nu, adică, cred că doar Staria mai era la fel de barcă. Liniște. Dacă vrei să pui muzică, o să pui pe cele 10 boxe și se aude bine, ba chiar am și egalizare, n-am nimic de reproșat, am ascultat și muzică, podcasturi, iar softul, surprinzător pentru mașina asta, chiar funcționează. Vă spuneam că am eu niște chestii pe care nu le înțeleg pe la jurnalier, dar am foarte multe informații pe ecranul ăsta de aici, cu cât am în rezervor, cât mai am în baterie, viteză, puterea pe care o consum, farul, toate lucrurile astea. Multe informații, aș putea să conduc doar cu chestia asta de aici și asta de aici e mai degrabă pentru toată harta asta de navigație, pe care pot să o fac și mai mare, fii atent. Că dacă mă duc aici, zici că ai 14,6. E mai mare decât o tabletă chestia asta de aici. Aici poți să vezi cât de rău e până acasă. Că de fapt, de-aia te uiți aici, ca să vezi dacă durează o oră, mai mult sau mai puțin. Ăsta este locul perfect unde să vă explic care este toată strategia de motorizare a celor de la Chery pe mașina asta. Avem un motor de benzină de 1,5 litri turbo care livrează o eficiență termică, zice, vă spuneam, de vreo 44,5%. Și, mi-am notat eu aici pe fițuică, 143 de cai și 215 Nm. Și când plec de pe loc, nu sunt ăștia. Acum a fost motorul electric, care mai livrează și el undeva la, uite acum a pornit termic, 150 de kW ar să fie motorul electric. Și dacă auzi, în momentul ăsta cel mai probabil, la cât mă prind eu, motorul funcționează în ciclu Atkins, pentru că eu fac încărcarea bateriei în două moduri în momentul ăsta. Unu, prin regenerare, când încetinești, se bagă energie înapoi în baterie și în momentul ăsta motorul termic încarcă bateria. Că de-aia l-auzi că este un pic mai turat, nu am turometru, nu pot să-l controlez, nu am niciun buton pe care pot să-i zic vreau motor pe benzină, nu vreau să pornesc benzină acum. Și mi-a ridicat deja bateria de la 26 la 28% și mi-arată cam cu cât, uite, mi-arată cu 4% power bagă în baterie, iar în momentul acesta, când m-am pus în mișcare, pot folosi și motorul termic și motorul electric printr-un sistem de variabil, de direcție, cum spunem, de transmisie variabilă hibrid. Practic au luat ideea asta de la Toyota cu CVT-ul și ce mai fac și cei de pe la Hyundai cu hibridele lor și le-au combinat împreună și ei zic că ajung la o eficiență mecanică de peste 98%, 98,5%. Asta înseamnă că o să pornească motorul termic, nu doar ca să învârtă roțile, ci și să încarce bateria, dar poate să o facă chestiile astea în 9 moduri diferite. În momentul ăsta, însă, eu nu știu dacă trage motorul pe benzină sau ăla electric. Dar aici apare un fenomen foarte interesant. Dacă motorul pe benzină merge în ciclu Atkins, el este mult mai eficient pentru a încărca bateria și dacă eu folosesc doar curent pentru a mișca mașina, consum mai puțină benzină. De-aia vezi un consum atât de mic acolo în bord. Acum, el încearcă să țină permanent bateria la peste cel puțin 20% ca să am această plecare elegantă, electrică, silențioasă și eficientă de pe loc. În modul electric, e cel mai bine când pleci de pe loc, mai ales
aglomerație. Pentru că numai reclame sunt străzile goale și vine el și cu ea într-o mașină roșie frumoasă pe Calea Victoriei și trag în față la teatru. Și în curtea teatrului este gol doar pentru ei. Ai văzut reclama, nu? Da. În realitate cam așa arată și eu cred că mașina este perfect adaptată pentru acest scenariu. Mașina nu se poate îngusta ca să încapă ambulanța, dar cred că pot să-i fac loc. Acum cât vine și ambulanța, putem să ne dăm seama și cât de bine insonorizată este. Mașina este surprinzător de bine insonorizată. Adică doar ambulanța trece prin geamuri și prin chiedere, pentru că în rest nu au nicio mașină de pe stradă. Nu se aude nimic de afară. Este perfect silențioasă și asta este partea cea mai faină. Deci, un motor pe benzină cu un motor electric pe care nu le auzi, nu știi cum funcționează și o decuplare de la tot ce se întâmplă în jurul tău. Vrei altceva de la mașină? Probabil că vrei. Dar dacă vrei altceva, nu este asta. Uite, direcția este foarte lungă, ca să zic așa. Stăm de atât de mult timp în trafic că deja s-a făcut și întuneric și acum încep să observ mai bine o dotare pe care era să o uit. Am inclusiv rezistență în parbriz pentru a degivra parbrizul. Nu știu dacă poți să o vezi, că e eliță în aia subțire care degivrează geamul. Dar acum este momentul când putem să simțim care este partea cea mai faină a acestei mașini. Chestia asta. Te pui la viteza de DN1 sau de autostradă și te relaxezi. Acum nu are conducerea asistată decât ține un pic banda, frânează, încetinește față de cel din față. Ia uite, l-a văzut pe cel din față, încetinește și ține viteza față de cel din față. Pot să văd aici ce văd senzorii de jur împrejur. Din câte știu, marca nu comunică foarte multe despre conducerea autonomă pe mașina asta deocamdată, dar grosul efortului de atenție este luat de mașină cu toți senzorii, însă totul trebuie să conduce, evident. Însă, eu cred că ăsta este locul potrivit pentru mașina asta, nu neapărat în oraș. Deși o mașină plug-in hybrid, teoretic, este gândită pentru ambele scenarii. Și acum, trebuie să mai zic o chestie când vine vorba de plug-in hybrid, că v-am zis că nu sunt mare fan. Sunt două mașini care m-au surprins cât de bine au făcut să meargă chestia asta care nu ar trebui să funcționeze. Lynk & Co cu 08, care a mers până la Craiova și a mers foarte bine, și acest Chery. Faza care este că, în teorie, mașinile plug-in hybrid sunt o combinație dintre o mașină, vă spuneam, 1.5 turbo benzină, o mașină cu un motor mic și un motor electric de 150 de kW cu o baterie de doar 18 kWh capacitate în baterie, cu o autonomie mică. Două mașini mici înghesuite într-o mașină mare. Și asta nu are cum să ajute mașina la eficiență. Cu toate astea, au reușit să le facă să funcționeze bine împreună. Singura condiție este ca tot sistemul să fie fiabil. Și îmi dă un pic de speranță faptul că bateria este litiu-fier fosfat cu peste 3000 de cicluri de viață, vă spuneam, și faptul că mașina este destul de ușoară. Are sub 1900 de kg goală, poate să fie încărcată până la 2 tone 400, dar este mai ușoară decât o mașină electrică. Mașinile electrice tipice încep de la 2 tone, de la 2000 de kg, și asta o face un pic mai ușoară. Fiecare kilogram pe care poți să-l tai din mașina asta îi îmbunătățește autonomia. Și uite, iarăși se întâmplă chestia asta. Bateria coborât la 16% și îmi zice Switch to Smart Power Saving. Îi dau OK. Și acum a pornit motorul termic și nu-l auzi. Îl simți foarte încet, dar în momentul ăsta ea merge și motorul ăla încarcă și bateria și învârte și roțile și pot să facă asta împreună. Deci, ce au reușit să facă ei în, iată, 26 de ani de când lucrează la sisteme hibride, este remarcabil și dovada că se poate dacă aplici foarte multă tehnologie la problemă. Avem așadar în momentul ăsta cel puțin Kia, Hyundai, Toyota și câteva mărci chineze care fac aceste hibride care să funcționeze. Din punctul meu de vedere, este o păcăleală, este o capcană. Ia, trebuie să aprind eu un bec să mă vezi. Așa. Din punctul meu de vedere este o capcană. Ar trebui să încurajăm mai degrabă în Uniunea Europeană mașinile pure electrice. Vă spuneam că sunt suprataxate vreo 35% mașinile electrice din China, pe când hibridele nu. Și asta pentru că se produc hibride încă multe în Europa. Europenii încă nu și-au asigurat lanțul de aprovizionare, deși știau că vor să facă mașini electrice de mai mult de 20 de ani, nouă mine de litiu, nouă rafinare și abia acum încep să apară fabricile care fac baterii. Aici apare problema și de aceea chinezii au zis, ok, ce se poate vinde acolo? Hibride
și plug-in hibride. Perfect din astea aducem. Sunt convins că dacă am facilitat mai degrabă și am accelerat partea de electrificare, am vedea mai multe decât vedem în momentul ăsta, dar noi ținem în proptele o industrie europeană care refuză să inoveze. Și de aia vedem acum aceste mașini care sunt pur și simplu răspunsul la o întrebare foarte simplă. Ce ne dați voie să vindem? Vi le aducem și ne adaptăm exact la ce vor clienții. Și cu asta am ajuns la final. Hai totuși să revenim pe lumină și să tragem câteva concluzii. Așadar, după ce am condus-o, după ce am testat sistemul hibrid, după ce am împins-o pe drumuri destul de proaste, că la noi la Corbeanca suntem în șantier nu doar pentru metrou, pe DN1, ci și pentru A0 care nu se mai termină, hai să vă zic câteva impresii. În cea mai mare parte a timpului am stat în trafic urban și pe navetă, dar am mers și cu un pic de viteză pe autostradă sau pe DN1. Trebuie să fim totuși brutal de sinceri când vorbim despre acest Chery Tiggo 8 CSH. Și o să vă spun înainte de orice ce mi se pare că funcționează excepțional. Sistemul hibrid este incredibil. Felul în care schimbă între electric și combustie este aproape imperceptibil. Mai auzi motorul acela, dar este aproape în surdină. E același efect pe care l-am simțit și la acel Lincoln Co 08. Nu auzi, nu simți când intră motorul pe benzină. Chery așadar și-au făcut temele la acest capitol. Eu cred că s-au uitat și au îmbunătățit tot ce făcuseră deja bine înainte cei de la Toyota și de la Hyundai. Deci, din punctul de vedere, hibridul își face treaba exemplară. Și asta adaugă la confort, care este surprinzător de bun. Suspensiile absorb gropile din România, fără să comenteze prea tare. Sper să nu se simtă chestia asta la revizii, dar nu ajungi să simți mai nimic în scaune. Pare un pic decuplat de la asfalt. Mai multe, apropo, recenzii de la alți jurnaliști din străinătate spun cam același lucru. Calitatea mersului în mașina asta este peste clasa de preț, fără să fie suspensie pe aer. Că am fost întrebat de chestia asta și nu este. La partea de interior nu pot să insist îndeajuns în legătură cu asta. Arată și se simte ca un SUV mult mai scump. Da, percepția de calitate este acolo. Ai ecrane, ai sistem audio Sony, apropo, în nivelul ăsta de echipare unic, finisajele sunt peste așteptări. Uneori ai impresia că te uiți la o bucată dintr-un Audi combinată cu un Mercedes, dar are propria identitate. Iar apoi mai vin acreditările de siguranță care sunt pe bune, cel puțin așa zice Euro NCAP. 5 stele, da? Și astea nu se dau pe bani, apropo. Ai 10 airbag-uri, o suită completă de sisteme de protecție, unele bingăne cam mult și trebuie să le mai oprești, dar Chery arată că joacă în liga mare la capitolele care contează cu adevărat. Nu la accelerație, nu la viteză și așa mai departe. Ce nu funcționează însă și poate dezamăgește puțin? Volanul, și asta am simțit-o și în timpul testului, nu prea are feeling, e vag, e cumva moale, e o gelatină. Dar e complet aproape decuplat de la stradă. E o configurație pentru confort înainte de orice, ca să poți să-l conduci cu 2 degete. Aproape zero implicare pentru șofer. Și frânele au o senzație un pic lemnoasă, pedala nu prea dă feedback clar. Probabil sistemul ăla regenerativ, nu prea înțeleg foarte bine cum face chestia aia, apeși un pic pe frână și eu mă gândeam că face regenerarea, dar o face într-un mod un pic diferit față de ce am mai văzut. Este această integrare între sistemul hibrid și cel termic. Deci nu vei avea același feeling ca într-o mașină clasică. Trebuie să te obișnuiești cu el. Funcționează, dar experiența subiectivă nu e neapărat premium la partea de frânare, dar frânele intră dacă chiar e urgență, doar să le lovești un pic mai tare. Vă spuneam și de tracțiunea față. Dacă mergi des pe la munte și dacă mergi mult iarna cu ea și vrei tracțiune integrală, pentru și mai multă siguranță, da, Tiggo 8 nu este opțiunea numărul 1. Mai ai Kia Sorento dacă vrei cu tracțiune integrală, dar costă, încă o dată, cu 13.000 de euro mai mult. Da, știu că am zis-o deja, dar au trecut tot la minusuri, portbagajul cu 7 persoane la bord, care e micuț. Acum o familie premium nu mai ai așa de multe bagaje, de dacă mergi până la mare trebuie să încapă totuși niște jucării, nu? 117 litri e un compromis real. Pentru weekend cu familie extinsă e o provocare la împachetat, încă o dată, dacă vrei să-i bagi pe toți într-o singură mașină. Apoi, la minusuri, rețeaua de dealeri tânără, adică aproape inexistentă, și service. Infrastructura este încă la început, verifică neapărat disponibilitatea în orașul tău. Simulează chestia asta. Dacă ți iei mașina, ce înseamnă să te duci la o revizie? Verifică intervalele de service și costurile estimate înainte să cumperi. Mi se pare important lucrul ăsta. Deal-ul ăsta bun vine la pachet, iată, și cu câteva minusuri. Acum, întrebarea pe care o aveți voi. Ar trebui să cumpăr un Tiggo 8 CSH pentru mine?
Adică poate te întrebi tu, că mă întreb și eu. Depinde. Și acum hai să fim un pic specifici. Recomand să cumperi dacă ai nevoie de 7 locuri pe care să le utilizezi pentru familie, dar nu cu multe bagaje, cum am zis. Copii, bunici, poate mai ai niște oameni prin mașină și vrei să faci ride sharing, habar nu am. Ia mașina asta și dacă vrei flexibilitatea unei mașini hibride care se poate încărca și la priză, dar se încarcă și singură din benzină în mers și asta o face un picuț mai eficientă în anumite scenarii. Dacă vrei cu benzină, dar să mai mergi și din când în când la un drum lung. Dacă vrei să ai zero anxietate de autonomie pentru că te bazezi pe sfânta benzină. Și dacă cauți o mașină cu tehnologie și dotări premium, sub 45.000 de euro. Dacă te interesează raportul calitate-preț, mai mult decât brandul de pe grilă. Și dacă ești ok cu un brand care la început la noi, deși este mare în străinătate, mai ales în Asia, și care încă este în expansiune, cum am zis. Da? Nu cumpăra dacă vrei neapărat tracțiune integrală, am mai zis chestia asta, dacă mai faci din când în când câte un pic de off-road, și nu mă refer la drumurile din suburbii, alea sunt ok chiar și așa. Dacă vrei siguranță maximă iarna, da, 4x4 nu ai aici. Dacă ai nevoie de mai mult spațiu, am mai zis-o și pe asta, dar trebuie să o recapitulez. Și dacă îți place să conduci mai sportiv, mai dinamic, dacă ai pe unde, că nu o să ai foarte mult feeling la asta. Cam asta e, nu? Deci, astea sunt minusurile. Și ar mai fi chestia cu valoarea de revânzare, care nu este încă predictibilă la noi. Nu mă aștept să țină foarte mult, dar serios acum, dacă e la 40.000 și după 5 ani o vinzi cu 30 sau cu 25, parcă nu e o pierdere chiar așa de mare. Că până la urmă te folosești de ea în acest timp. Nu? Există totuși niște riscuri care vin la pachet când ești early adopter pentru o marcă nouă. Sunt tare curios cât de bine se vor dezvolta aici. Nu este singura marcă cu care concernul vine în țara noastră. Mai există Moda, Jaeco, mai sunt orientați și către alte piețe. Da? În concluzie, Tigo 8 CSH nu e mașina perfectă, dar e mașina care nu ar trebui să existe la prețul ăsta. E atât de simplu. 39.490 de euro pentru 279 de cai, 7 locuri, 90 de kilometri autonomie electrică, încărcare rapidă, 5 stele euro în cap și interior premium. Asta nu este o poziționare normală pe la noi prin piață. Nu am mai văzut așa ceva încă. Asta este ce face industria auto chineză când încearcă să vină în Europa și se prezintă aici spunând: da, avem cu ce și suntem pregătiți să concurăm cu oricine și pe calitate, nu doar la preț. Din nou, nu aruncați cu pietre către mine, eu doar vă spun ce am testat aici. Așadar, ceva se schimbă în industria asta auto și fie că ne place sau nu, Chery este nu odată cu valul, e în vârful valului, alături de BYD, dar și de alte mărci puternice, cum este Lynk & Co, dacă vrei. Dacă ești familie tânără, încă o dată, cauți 7 locuri, buget sub 45.000, du-te la test drive. Serios, du-te și vezi dacă ți se potrivește, pentru că după ce vezi și simți calitatea la prețul ăsta, o să ai alte așteptări și de la celelalte mărci și o să ai măcar un termen de comparație. Și o să știi că dacă te duci să cumperi o mașină europeană, o cumperi din cu totul alte motive decât cele legate efectiv de o selecție bazată pe dotări și calitate. Ăsta este adevărul. Avem nevoie de mai multă competiție și mărcile europene trebuie să ridice și ele nivelul, nu doar să coboare neapărat prețul, apropo. Și cam atât pentru astăzi. Dacă v-a ajutat acest clip să înțelegeți Chery și contextul industriei auto din acest moment, like, share și subscribe. Dacă aveți întrebări despre mașini hibride care se încarcă, expansiunea tuturor acestor modele, mai veniți mai jos la comentarii să intrăm în conversație. Mai am și alte clipuri aici pe canal, v-am spus că am fost la fabrica BYD și testez constant cam tot ce îmi pică pe mână, care mi se pare interesant și cu un pic de orizont de viitor. Dar până data viitoare, încercați să conduceți în siguranță. Alegeți inteligent și amintiți-vă că cea mai bună mașină e cea care se potrivește nevoilor voastre, nu opiniilor altora, ale lor sau ale nu știu cui. Numai bine!